Mulți fac două greșeli esențiale atunci când fac tăierile la un măr tânăr. Și pomul vă va mulțumi dacă le evitați. Vreau să-ți arăt exact ce nu trebuie să faci și cum să formezi corect coroana unui pom. Stai aproape pentru că o să-ți explic totul. Primul lucru când ai un măr tânăr este să alegi corect tipul de coroană. Aici mulți grădinari fac o greșeală majoră. La mărul tânăr sunt două tipuri de coroane care trebuiesc să fie luate în considerare. Tipul vas clasic și tipul piramidă etajată. Mulți nu formează coroana unui pom cât este tânăr și asta duce la niște consecințe majore. Pomul crește dezordonat și aglomerat și ulterior vor trebui făcute câteva tăieri mari care vor răni pomul și vor avea consecințe destul de grave pentru pom. Mai putea întreba de unde știu eu cu ce coroană să formez pomul. Ei bine, aici răspunsul nu e complicat, este destul de simplu. Soiurile de mere care sunt mai viguroase, cum ar fi Granny Smith sau Gala, acelea preferă tipul de coroană piramidă etajată. Soiurile care nu sunt așa de viguroase, cum ar fi Golden, Delicious, Ida Red sau Ionatan, preferă coroana de tip vas clasic. Primul exemplu este coroana de tip vas clasic. Coroana de tip vas clasic este una dintre cele mai des întâlnite tipuri de formare de coroană la măr și vă prezint acest măr care este un măr din soiul Ionatan. Pomul este în al 3-lea an de viață și uitați cum este format. Ideea la coroana de tip vas clasic este ca centrul să fie liber pentru ca lumina solară să pătrundă, aerul să circule și pomul să fie sănătos. Acesta este trunchiul pomului și din trunchi avem 3 ramuri principale. Asta, aceea și aceasta. Deci sunt 3 ramuri principale și vedeți că pomul așa și fost format pe 3 brațe și vom continua să îl ținem pe 3 brațe și haideți să vedeți cum se fac tăierile pentru ca să continuăm cu această formare de tip vas clasic. În primul rând, tot ce crește spre interior, cum ar fi această ramură, trebuie să o eliminăm, pentru că vasul trebuie să fie liber. Mai ne uităm spre ce crește spre interior, aici, și vedem că, uitați, avem acest lăstar lacom, care pornește chiar din bază și este fix pe centrul pomului, vedeți? Tot centrul aglomerează și nu are rost să ținem acest lăstar lacom, pentru că nici nu va fructifica și nici nu ne ajută în formarea pomului, așa că le eliminăm, dar foarte important să le eliminăm de aici, de la inel. Pentru că dacă nu le eliminăm de la inel, acesta va da alți lăstari lacomi pe viitor. Așa. Aceasta iară merge spre interior. Și aceasta. Și vedeți că centrul s-a mai eliberat. Iar aceasta vine spre interior. Nu vreau să vină nimic spre interior. Centrul trebuie să fie liber. Deci prima chestiune pe care trebuie să facem la coroana tip vas este să ne asigurăm că centrul este liber. Mergem mai sus. Acum este momentul să vorbim despre tăierea de transfer. Tăierea de transfer reprezintă practic o tăiere prin care noi pe această ramură o să venim și o să transferăm energia acestei ramuri așa, înspre exterior. Vedeți? Și o să deschidem mai mult coronamentul pomului. Cu fiecare deschidere spre exterior se deschide mai mult coronamentul pomului. Înseamnă că o să trebuiască să facem o tăiere pe aici. Hai să vă arăt cum se face tăierea. Tăierea se face în felul următor. Venim cu lama, găsim cam un unghi, vedeți, aici se formează un unghi de 90 de grade, vedeți? Unghiul ăsta e de 90 de grade. Și cu lama venim la un unghi de 45 de grade, înclinat, și facem tăierea. Așa se face tăierea de transfer.
Și vedeți, așa o să și se scurgă apa, pentru că avem o tăiere înclinată și cu timpul, după ce se cicatrizează, ramura aceasta, parcă nici n-a fost tăiată, este o trecere naturală. Vă arăt un exemplu concret. Uitați aici. Aici a fost cândva făcut o tăiere de transfer și nici măcar nu se mai vede unde a fost tăierea, fiindcă pur și simplu s-a înglobat trecerea și s-a încărnit ramura. Zici că este o înclinație naturală, nu una făcută prin tăiere. Dacă la pomul pe care vi l-am prezentat mai devreme se preta o coroană T-Vas Classic, acesta este un pom mai viguros, deci prin urmare se pretează o coroană tip piramidă etajată. Principiul la piramida etajată este destul de simplu. Baza trebuie să fie mai largă și cum merge spre vârf să fie așa ca un fel de piramidă, de și spune piramidă etajată, să aibă acea formă de piramidă pomul. Această piramidă etajată va avea doar 2 etaje, se poate și cu 3, dar cu 2 este acest pom și va avea la fiecare etaj 4 ramuri principale. Primul etaj are 1, 2, 3, 4 și la al doilea, vedeți, este mai aglomerat și o să trebuiască acum să fac tăierea de formare, să aleg cele 4 ramuri principale de la etajul 2. Bun, și atunci de unde știu care ramuri să le las la etajul 2? În primul rând caut ramuri care sunt viguroase și sunt orizontale, nu verticale. De ce? Pentru că ramurile, cum este aceasta de aici, orizontală, poartă rod, poartă muguri de rod. Și de aceea ramurile orizontale le voi încerca să le aleg. Asta cu siguranță rămâne. Aceasta de aici cu siguranță nu rămâne, fiindcă uitați, este un lăsar lacom practic. Totul tăiem de la inel. Vedeți? Tăierea de la inel este cea mai bună pentru sămânțoase, din familia sămânțoaselor, din care face parte și mărul. Pe asta o las, pe aceea o las că e orizontală, pe aceasta o las că are o creștere care completează. În partea aia, vedeți, nu mai am altă creștere decât aia și o las, deși un pic cam verticală, dar totuși e ok. Pe aceasta o voi elimina, dar o voi elimina cu un cuțit de tăiat ramuri mai groase. Bun, acum trebuie să vin și să-i scurtez vârful cu o tăiere de transfer, fiindcă nu vreau să crească foarte mult acest copac, vreau să-l am sub control ca înălțime și o să-i scurtez vârful cam pe aici cu o tăiere de transfer. De ce tăiere de transfer? Fiindcă dacă nu-i dau o tăiere de transfer, va da foarte mult lăstar lacom la anul din vârf. Și de aceea o să tai cam pe aici cu tăiere de transfer. A doua mare greșeală este că nu toată lumea ține cont de nevoia de aerisire a pomului. Un pom tânăr are multă energie pentru a crește, dar dacă nu-l lași să respire, sănătatea lui va avea de suferit. De ce? Pentru că pomii prea deși pot atrage boli fungice, iar una dintre cele mai periculoase este rapănul. Am revenit la pomul nostru cu coroană T-Vas Classic și ca să ne asigurăm că el este aerisit și că nu este supraaglomerat, ne uităm la toate aceste ramuri care se suprapun, care se umbresc una pe alta și care concurează una cu alta pentru a face ordine în pom. De aceea, uitați, aceste două se concurează, o elimin pe aceasta. Avem aici un alt exemplu, vedeți cum aceste două se suprapun și o elimin pe aceasta. Și vedeți cum încet, încet pomul prinde formă și este din ce în ce mai liber și are și o formă foarte frumoasă. Trecem la pomul nostru piramidă etajată și acest lăstar nu are niciun sens, îl eliminăm.
Trecem pe ramura aceasta principală. Acesta este un lăstar Lacom care nu are rost să-l ținem. Aici vedeți cum se cere o tăiere de transfer pe această ramură, pentru că acele două ramuri chiar nu au niciun sens. Și aici tot ce crește spre interior trebuie eliminat și ce crește vertical. De asemenea, nu prea are sens, fiind lăstar Lacomi. Și aici fac o tăiere deasupra unui mugur viabil, vedeți acesta, care sperăm că la anul ne va da o ramură orientată spre exterior. Ce frumos s-a eliberat! Să știți că mi este foarte greu să țin camera în mână și să tai, de aceea s-ar putea să am dificultăți în a tăia corect. Bun. Vedeți, încet, încet pomul este mai aerisit, mai puțin aglomerat. Trecem la al doilea etaj. Vedem că aici avem două creșteri de lăstari Lacomi care ies în evidență imediat. Le eliminăm pe amândouă. Vedem că e nevoie să eliminăm acel lăstar Lacom și facem transferul pe această mlădiță tânără. Și acum trebuie să facem câteva scurtări la niște ramuri. Dați aici o scurtare pe un mugur viabil și aici la fel, înclinat. Aici deasupra unui mugur viabil facem o scurtare. Da, cam am terminat cu formarea acestei piramide etajate. Acesta a fost video de astăzi. Mulțumesc foarte mult că m-ai urmărit. Sper că ai învățat ceva din acest video. Dacă ți-a plăcut, te rog să-i dai un like, te rog să te abonezi, pentru că eu voi scoate în viitor mult mai multe videouri interesante despre aceste subiecte și te rog să și împărtășești acest video cu prietenii tăi pe diferite platforme sociale, pe YouTube, Facebook și așa mai departe. Și precis și prietenii tăi au nevoie de această informație, așa că ar fi bine să o distribui. Ne vedem la următorul video. Te salut și îți doresc numai bine. Ciao!